și viitor, verde pentru servicii de sănătate și protecție socială, calitative, verde pentru educație accesibilă pentru toți, verde pentru un mediu curat, pentru viață sănătoasă, verde pentru știință și cercetarea profesionistă, pentru dezvoltarea țării, verde pentru justiție independentă și imparțială pentru fiecare în parte, verde pentru economia verde, pentru bunăstarea poporului, verde pentru politica externă direcționată spre integrare în spațiul euroatlantic, verde pentru securitate și apărare pentru fiecare cetățean și pentru fiecare dintre noi. Votați Partidul Verde Ecologist! Votați verde! Faceți să vină valul verde și în Republica Moldova! Suntem la Bălți cu candidate și un candidat de pe lista Partidului Verde Ecologist. Asta e strada pietonală, pe unde trec doar oameni pe jos și ce cu biciclete. Și am întâlnit aici pe bunica Alexandra, are 94 de ani și a trăit o viață veselă, plină de bucurii, o călătorit în toată lumea și acum a venit de la țară cu niște frunze de viță de viță, le aducă cuiva din oraș și nu apare femeia. Și așa că mai stă cu noi și ascultă mesajul Verde Ecologist. Zice că îi place de Șor, mai puțin de Renato, dar poate o convingem până la urmă să voteze pentru noi, candidați mai tineri. Mai tineri și mai puțin toxici decât Șor și Renato Usate. Это наша программа, возьми. В фиалу это коммуникация с потенциальными легаторами. Это что? Кусок бумаги. Так и скажите, это кусок бумаги. Кусок бумаги, но мы за это платим. Мы просто, вы, Буна-буна. И мы тоже. Facem propagandă electorală. Promovăm Partidul Verde Ecologist. Suntem două candidate și un candidat pe lista Partidului Verde. Am vrea să fim votați ca să ajungem în Parlament. Așa, fără bani mulți, fără milioane. Poate v-ați săturat de milionari și poate ne dați și nouă șansă să intrăm în legislativ. Olga, ce ai făcut acum? Trebuie să găsim... Asta ce mai? Это прямой эфир. Прямой эфир. Иди сюда, прямой эфир, я расскажу. Что? Что тебе интересно в прямом эфире снимать? Мне интересны мои коллеги. Твои коллеги, да. Прямой эфир. Veniți la microfonul verde. Verde pentru sănătate și viitor. Зеленая, вот это. Зеленая партия. Зеленая партия. Экологист. Экологический. А ты сюда сами зеленая партия. Вот тебе экология. Твои розы, вот, сними сюда. Экология. Так не только розы, это экология. Вот экология. Сюда, и сюда. Вода, которая льется из кранов, и так, вода из реки Реут, которая... Идем покажем, хочешь идем покажем, сына. Что? Я пешком приду, я без кирпичом. И? И что покажешь? Без партии. Ты просто покажешь, какая дорога здесь возле собора. Да, да, я по дороге тебе мы покажу. Видели тоже. Идешь? Идем покажем. Мы Идешь? Ходили по городу, сейчас остались с моими с коллегами. Я простой гражданин. Я простой гражданин, блядь. Вырушить здесь, сука, здесь, через что я... Кто, блядь, и кто, сука? Это не к вам или к нам. Я просто, они ко всех, ваших, наших, все они пидорасы, гандоны. И ваши, и наши. Да. Давайте придемся так вместе. Так говорить некрасиво. Да? Только некрасиво. Усатый так говорит. И наверное, все. Усатый мне тоже и Ланшор тоже. И Ланшор, и ваши, и наши. Молодец, бициклист. И вот тот из кандидат по бициклету. Вот от партиду Верди Экологист. И что, и сделаешь ему здесь дорожку? Да. Ну, пока если здесь... Давай без камеры. Хочешь, я без камеры тебе скажу? Как это называется? Девушки. Вот без не камеры. Надо без камеры. Давайте в вот камеру. Без камеры я знаю, что ты можешь сказать. От 3 лет до 7 лет я плавал в этом бассейне. Потом от 9 лет я уехал. Меня тут не было. Я приехал через 12 бассейна лет. Бассейна больше не было, когда вернулись, правда? Он есть, есть. А есть? Он есть. Наталья Цидропелу Растурнат. О, тут есть. А. Мы тут драпел.
Ну так, сантем партит серьез, кудрапел, чем я жил. Это не хуйня, а политика. Предвыборная кампания. А бабушка будет тоже, сколько? Бабушки бедные. Ну и бабушка конвинс, Вадяму. Ну и бабушка конвинс, с его тезы куной. Вот так вот. Лучше вам я так хочу. Листочки купите. Я свои деньги, допустим. Я вообще не знаю. Сейчас приедут усатые. Эти придут, да что ты, бля, крутить, кидать мне в землю. Я здесь вырос. Я сюда ходил, столько лет мама платила, 150 рублей. Я здесь вырос. Вот в этом дельфине, бля, здесь плавал. Вот эти пидорасы, которые меня снимают, вот эти зеленые, усатые, разные. Я в этом году вырос. Я. Вот вы сюда сегодня приехали. Некрасиво. Здесь бабушка ж ты имагини, кум требует ворбит. Это мой город. Я здесь да, но это наш язык. Мы понимаем, что ты говоришь. Бабуля, вот смотри сегодня. Они вам предлагают, допустим, какие-то партиды. Что им сказали? Да. Она подумает. Она сказала, что еще не решила. Да, слушать всех, потом правильно, решить. Правильно. Думайте. Браво. Не концелепсю, не ди. Диом де ноуш патру дианю. Трейту вятся шонцелес. Браво. Вот. Без мата. Мы поняли, да. Нет, я один такой, браво, который я союз между всеми вами. Дай улететь, чтобы я тут елый местный. Усатый, хуятый, не похуй. Вы все, ваши все партии мудрые. Чье мультимест, пентру? Я такой небесный. Кстати, ку, но еще не сусцы. Полицию, да. Партиду Верди Экологист. Да, звоните в полицию, допустим. Не надо в полицию. Вы же не хотите в полицию, да? Я хочу, я хочу. За нарушение общественного порядка хотите? Хотите? Просто скучно дома сидеть. Хотите в полицию? Вы говорите, в вашей партии я тусак. Вот тусак, да, чем вы отмотали факультаты? Я только что был внизу. Политика? А что с кем на факультете? Де политика? Политология, салком. Вы, Лео. Я там самый маленький политикар. Браво! Камера ближе к нему. Ближе. Ближе, бабушка. Бабушка сами ближе. Я хочу ко мне ближе. Я сам себе режиссер. Ты сам себе режиссер. Ты потом себе осимишь и сделаешь, что тебе надо. Да, да, да. Нормально. В ног, в калошах, в такой жаре. Ты в кроссовках. А девочки все кроссовки, такие красавицы. У них все майки такие, как у меня. Это не то с калоши, ну? Так им брать колцун де бомбак. Ты можешь всем удачу показать, что колцун де бомбак. Deci ai făcut politologie, a? Da, și facultate și ce zici? Aspirantură? Aspirantură și am învățat limba germană, limba poliache, oricum așa. Poloneză, da. Limba rusă, limba germană, eu singur am terminat de ofițer. Политик. Политруководитель, как он говорит. Политрук. Честно. Да, пеними нам перепишет. Заплатил, купил. Так и ела греши, и он даст совет. Ну и хмоса, шашком. Да так, вармарита, доля шатрили раз. Почему? Подожди. А он где лукрай, чьяр на армата? На армата лукрай? Идемте! Ева еще лукрай, а какая, что у вас? Да, пши Брежнев, мать, кто тут лабел, цо хвост. Тоже Брежнев, кто тут лабел, я в Вольтиму. Да? Вот государство. Сандре Андрежит Диаса. Это хуйня, что это? Математин Индия. Иринда Ганди. Индира. Индира Ганди. Так Индия умори. 300 евро в день. А ша лакари у кумчите мопозе на салон. А ша лакари. Крест? Ладно. Да, молодым шашей.
spun. Așa arde, ca da, nu știu, așa e la dânsă, da. Am fost prin mulți. Ai văzut și lumea și viața. Mult mai grăiește băiatul ăsta. Mă întorc la mata, că oamenii se interesează de cazul matale, că e interesant. Deci politicii rucăvădite, civil, nu în armată. Când am terminat universitatea de stat, din Chișinău. Din Chișinău. Apoi am avut un profesor, profesor bun. Da, a fost un profesor din naționalitate evreu. Și era 3 studenți evrei. Și el se dă și îi lua și la și le explica atât. Dar noi parcă nici nu existam. Oho! Dacă așa, așa, a trecut în timp oricare și era așa de fudul, că lui îi lua la consultație. Dar bine, nu, parcă nici nu era. Și încă mai era supărat, nu, timpul era așa, că acum sunt rucii de care vrei, dar atunci că le mărești cu călimară. Da, da, călimară și peniță. Dacă nu mai e vechi în Turcie, nu iei la vecin. Dar lui gălăjie nu-i plăcea. Ușa era... Флакула рожу, Și-a murit profesorul ăla? A cicat în bolniță, s-a dus în bolniță și la noi acădeam examenii, terminam bătătătă, ultimul an, și el era în bolniță. A venit în bolniță și când a auzit că se începe examenii, s-a cerut voie din bolniță și a venit. A venit și la profesor și s-a cerut voie, fost tot profesorul lor, dați-mi voie să asist la ultimele lecții și termină de mâncare. Cam în ce an era asta? Eu dat voie. În ce an era? În după război. A, prin 60, după război. 62. Ei, și da, eu dat voie. Eu venit și, și el s-a uitat și de întrebări trebuie să răspund, dar el s-a gândit stai că am să le dau eu întrebare. Nu la unul, din toată clasa care se răspunde. Deci dați-mi voie că a fost profesor să pun și eu o întrebare. Poftim! Lasă-mi numească 5 zile, fără luni, marți, miercuri, joi, vineri, sâmbătă și duminică. Să numiți. Este nu minut trebuie, da? Sfie, dar ei și s-au gândit. Și dacă nu, numerele astea să le iei, fiecare ar spui Sfântul Ion, Sfântul Gheorghe, ceva din Sfânt și-a avut spui, ea că politicanții din toate.
Dar așa nu s-a întâmplat. Nu i-am mers ciubuci ăsta. Zauciu. Ia și de pe partea asta aici, cum trebuie de trecut, dar eu trebuie mă aici. Și el îndată de pișcă neotră. Mi-a scris. Al altă e, ieri, azi, mâine și pe mâine. Am trecut pe multe, și multe am trecut. El a gândit că, spuneam, Sfântul George, Sfântul Ivon, că el dacă a spus să nu numim mai este. Dar eu așa la o dată, la altă, ieri, azi, mâine și pe mâine. Tot e zi, da? Am trecut prin multe. Am învățat eu și maior de poliție, am învățat în timpul puterii sovietice. Eu și maior. O, ai grad militar. Da. E mare maior, nu? Mare, mare, major e mare. Merge polcornicul și așa merge în el. Întâi polcornic. De unde? Dar eu am avut să mă căsătoresc cu mirese. Cine asta? Avionul, când el a căzut din avion. Acela, da? Da, și a căzut o lună și i-a înghețat fiarele și nu a spus nimic de dâns. Și pe urmă a primit frateză, tot și tot el de avion nu s-a lăsat. Și aici a venit un polcovnic, sau nu știu, un general. Și el s-a dus de mă cu frateză, totul nu m-a lăsat să mă luat. Protează s-a dus, dar așa l-au credut că-i bat și strigă, și sunteți mai nu vreți că el îi bat și se duce la avion, nu știu, mă luat. Și noi îi bat la dânsul, nu știu ce are de dat proteză. Și așa l-a susținut scuză. Dar pe asta unde era? În Rusia undeva sau aici la noi? Nu, în Rusia. În Rusia. Mai mult acolo ai făcut, da. Da. Chiar dacă universitatea ai făcut aici la Chișinău, dar da, cariera da, militară da. Acolo. După am lucrat cu mașină ciorne, ciorne, ciornei Voronoc. Da, vor. Dar și asta? Eu am auzit expresia, dar nu știu ce înseamnă. Ciorne. Ciorne Voronoc înseamnă că e cel mai puternic. Are și mai multă la zborul cu samolot, cu avion. A, da? Da. Și el a primit proteză, de am pșarele nu a fost. Și atunci tot se duce și de un popor, mai departe, nu știu cum. Și el dacă cu proteză, știți cum merge? Dar el strigă la sas, unde-i dați voi că el îi bat? Și el nu-i bat pșarele lui de lemn, proteză și nu a avut. Și aș, i-a dat voi. I-a dat voi? I-a dat voi. Așa că el... Am venit de mai aici în Moldova, eu de fapt și Moldova. Apoi de m-am terminat aici, universitatea de stat aici s-a terminat. Și e ca așa, prin multe am trecut, multe am văzut. Și multe ai să mai vezi, poate. Ai să mai vezi încă multe, nu? Dacă urmărești atent viața politică. Ia cum spun, zile, de la șal de sus, că nu depinde de noi. Ești credincioasă? Politica e politica. Nu, cred că este Dumnezeu. Credeai și atunci în Uniunea Sovietică? Nu. Atunci nu? Era ateist. Atunci era ateist. Și ap când, de ce te-ai făcut credincioasă? Ei, tu e ca așa, prin așteptat. Că toată lumea e credincioasă și ai și eu. Dar duci la biserică? Da. Aici la catedrală, la Cibric? La catedrală, da. Sau cum îl cheamă? Marchiel? La mănăstire. Este vreuna pe aproape de Bălți aici? Da, e ori aproape de Bălți. Dar fiindcă trăiește în Bălți, așa mai mică, dar în mare nu e. Ok. Și eu urmă două fete. Ne bucurăm că te-am întâlnit. Sănătate, sper să ne mai vedem. Da, și eu vă doresc mult sănătate. Da, poate ajungem în Parlament și să grăiești cu deputați de amul și deputate de la Partidul Verde Ecologist.